Deosebirea între republicani și el este că el este o vedetă, iar republicanii nu sunt vedete. El țintește acum propriul electorat și joacă această comedie, că s-a fraudat, că nu vrea să plece, că nu vrea să-l recunoască, adică nu vrea să-l recunoască din punct de vedere al politeții. Nu e obligat să își recunoască înfrângerea, nu e obligat constituțional nici să-l cheme pe Biden, nici să-i trimită telegrame. Deci, din punctul acesta de vedere, prăpastia dintre el și republican vine din faptul că el își joacă condiția de vedetă și în raport cu propriul electorat. Electoratul lui nu este electoratul republicanilor, asta este o greșeală, este propriul lui electorat. Sigur că republicanii, electoratul republican a votat cu el, dar nu putem spune că a votat cu el deoarece era republican. Putea să voteze și putea să fie și marțian. Au votat cu Donald Trump. Este prima oară, cred că, de la Kennedy încoace, când un președinte reușește să seducă în persona un electorat la nivel de 70 de milioane de americani.